Bun, mai buni, astăzi vom voi juca Need for Speed Hot. Știu, e pentru Windows 10, dar mie îmi place la nebunie. Și astăzi voi conduce acest BMW S4 M4OI 19. Nu o să era planul meu să postez astăzi. Vreau să postez CS, dar nu mi s-a auzit vocea. Așa că să-i dăm drum. Mai întâi fac dimineața, nu vreau să fiu cai, vreau să fiu bun. Nu rău. Ok. Încarcă-te. Da. Eu o cheamă inflamabilul și trebuie să vă abonați la canalul. Știu, nu se aude muzica la joc. Pentru că se tare. Mie nu place să ascult muzica, să aud, să nu automatizez. Uite cum se aude. Eu dă forță. What happened to we? Yeah, it was we until the impound said they got no record of taking my car. Apparently it never happened. That's messed up. You're telling me. Sorry, but you're running solo on this one. Dex. Hai că tot s-a degeaba și fac doar atât. Hai să băgăm și noi un meci. Ăsta e cel meu. Ce mașină nu e bun. Eu am, cum să zic, la mașina 160, prinde 165 dacă vrea să explice asta. Mă rog, dar nu am mașina de genul. Momentan. Eu strâng bani pentru un Porsche, care e un nivel foarte bun. 220, mamă ce bun ar fi să bag la asta, dar nu am Lamborghini. Am nici asta nebună pentru mașină. Nici asta nu e bun pentru mine. Hai să facem din astea folosite. Și vreau să bag și la asta. Deci era... Asta e cea folosită, nu? Da, am condus-o, dar n-am făcut-o. Uite asta, 140, vreau să facem... Mamă, 15.000! Cum să nu? I've set up one of those practice races if you're interested. Sure, Send me the details. I'll do that right now. And hope to see you downtown. Later. Pleacă mașina. Nu ești atât la drum, faci un mare accident. Ce-am făcut? Am greșit strada. Bine, nu pasă. Intrăm pe aici, bun? N-am fost atât la drum, făceam altceva. Ăsta dădeam drum la timer. Pe aici, nu? Da, pe aici. Eu cunosc una. Păcat că nu am început YouTube-ul când am început cu jocul. Dar ce mergi pe aici așa nu mă vezi cu viteză mare? Mergi! NPC. Se opresc în mijlocul drumului. Stai! Reparați mașina. Nu-ți plătesc reparația. Acestea așa de multe mașini. Uite traficul ăsta. Hai să ne vedem și Fanny. Știu, e zgâriată mașina. Am lovit prea multe mașini pe drum. Bine, hai să le arătăm motoare. Bună mașină. Merge. Și vedeți-vă la o parte că e șef. Am fost obișnuit să bag ca de mână la mașină, dar îmi pierde mult din putere. Și vezi că
ce am tras eu mai devreme. Sunt terminat. Îmi pierd bani. Pe aici? Vreau să mergem pe acolo. Ce multă aici. Mergi, nu-i bună! Dacă ești departe rău. Aici. Nu, eu, nu. Ah, mai este. Bagă drift. Bravo, bravo. Mașina bună. Ce bine, apropo, seara e mai greu să câștigi. Deci este ilegal să faci concursuri seara. Și efectiv, nu ai jale și să te oprească mașina. Efectiv, tu faci pe străzi concursuri. Bine, și asta e pe stradă, da? Poliția ne lasă. Seara. Și foarte greu. Ori intri într-o mașină, ori intri. Voi! Mai trecem la strada asta. Final lap. Și câștig. Dacă acum se oprește jocul, nu voi supăra tot. Dacă se oprește sau nu mai face comenzile, că o să mai facă lucrul asta. Deci, iarăși, măcar nu intra! De ce? Sper că s-a întâmplat. Ce bagă drift? Nu-ți de mâncare. O să mă inflamez aici. Trebuie doar să mă niște foc. Și mi-a revenit. Da, chiar, pe următoarea mea mașină pe care o să o cumpăr, o să fac mai să nu cere plătă. Am câștigat. Oricum e ușor. Nu sunt oameni reali. Am câștigat banii. Da. 57 de lei. Deci, îmi place mult să fac ceva interesant. Da, ia uitați. Intru în garaj și merg seara. Hai să fac și eu ceva interesant. Dar date să te prindă poliția. Deci va trebui să particip la un concurs. Și după aceea poliția va ști cine a participat. Toată seara. Trebuie să găsim un event. Evenimente bune pe aici. Ia, ce face asta? Cum e? E bun, hai. Și acum cum am participat? O să particip la asta. Poliția, o să mă urmească. Bine. Doar dacă trebuie presupun. Că mereu seara când am mers pe străzi și domnul poliția
nu știe ce fac. Dacă îl loveam acum... Bine, nu vreau să încep chiar acum. Mai întâi... Vreau să fie evenimentul. Deci, oameni buni, dați like. Dați like. Vedeți cât de mult sunt? Face? Mamă, ce NPC inteligent. Inteligent. Dați like și subscribe. Pentru că meriți. Avem viteză. Reparați de 3000 de euro. Bebe! Aici, stai aici, uite, stai. Ce frumoasă e mașina. Nu, eu îi dau aici. Nu dădeam să scap în partea asta. Skip, era bun. Enter. Da, enter. Haideți, fugiți! Mă duc eu în față. Nu spuneam! Deci dacă n-am luat ce-i Dante, stai în spate, Dante! Doar BMW-ul. O, ce? Ușor. Ce se fac? Era să pierd tot. Ce curbe v-am făcut la cursa asta. Măcar n-am făcut aici. Stau și față. Dă-te! Vrei să stau? Nu, stai. Stai. Așa, bravo. Da, de când vine așa de multe mașini? Mi se pare necesar de mașini să am. Bravo, aici te-am tocat. Bip, bip. Cine e acolo? Poliția? Ah, taxi. Zi-mi sigur că nu trebuia să plătești reparații. Eu am gratis. Hai. Se pare că se pare a trebuit să fac asta. BMW-ul, ești prea lent. BMW-ul trebuie să fie rapid, trebuie să facă driftul. Frate, ce să-ți faci?
poliția. Cum spuneam. Deci, uite, e acolo unul care l-a prins poliția. Deci. A stricat mașina așa. Dar e reparația gratis. Ați văzut? Ați văzut? Pe hartă? La poliția. Uite, acum caută poliția. Nu merge pe mine. Eu fum, bine. Adică, parcă asta era ideea să încerc. Să află poliția. Nu vreau să fac. De ce să află poliția? Bine, din spate, ori din față. Băi, eu am dus un drum. Ia uite. Când trec pe lângă poliția. Pe unde-i luat? E o stradă aia? Nu a dat de câmpie. Nu văd asta. Ai luat-o prin râu? Sper că e mașina curată. Uite, mi arată că... De ce de cum se vadă? Uite! Stop that BMW now! Mă caută poliția. Pull your vehicle over! Nu plătesc eu 10 euro. Nu, dă-te de aici. Made my night! Going after a hotshot in BMW C4, I'll take him off the streets. Bună! Having a busy team, we Ce have a faci? chase in progress. Nu! Remember, Mașina mea! Nu știi ce spune. Oh, guys, little help. This driver's kicking my ass. Strici mașina! Serios! Nu-i de-aia ieri în cale voastră. Da, ia uitați-vă la asta. Uitați! Stopping now seems like a dumb thing to do. Every dashboard wanted just lit up. Gonna have to catch him without me. Bagă, bagă, bagă! We can't continue pursuit. All our patrol cars are wrecked. we've turned this into a hide and seek. Go find him. Shit, I can't see him anymore. That driver's got to be nearby. Get looking. Eu zic că e timpul să intru. Uite, deci partea aia cu roșu care arată acolo stă cât de distrusie mașina. E grav! Trebuie să caut casa. Trebuie să intru acasă. Neapărat. E mașina mea distrusă. Nu mai pot. Dacă mai am acum poliția, nu o să plătesc 10.000 de cât o semnală. Plătesc 50. Și banii aia ca să poți. Nu merge prea mult de ele. What a shit show. I'm ending this pursuit. Get back to patrol. I-am crezut că e aici. Yeah, my ride is not set up for this. I'm gonna have a word with the mechanics tomorrow. Dumb shit. Doamne, sunt pe radio la polițiști. Chiar ar fi să deci de cât timp am jucat jocul ăsta, unde vrei să o iau legea? Hai, măcar mai țin o mașină până acasă. Vede cât damage critical. At this rate, we're never gonna make the leap. Ma. Found your way Deci back hai să here, vă huh? arăt prima mea Can't stay mașină away. pe care am avut-o pe joc. Uite, asta e. Nu-i frumoasă. Mie nu-mi place. Deci, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Eu nu mai fac nimic acum. Mie mi se pare că a ajuns. Nu? M-a prins și poliția acolo. Deci ăsta este jocul. Performance, umflă de aici. Și cam atât. Pa, pa!